accentul corect. Mulțumesc! La fântâna de pe coastă, lânjotă năr nevastă, cu ochii sacați și goie, văduv pe război. Stă și plânge la fântână, cu doi copii lași de mână, cu doi copii lași de mână, copilași-ți mititeie, fiară de mila de ei, cu mânuțele amândouă rup o coajă drept în două și suschină ziua toată, că le-i foame și n-au tată, că le-i foame și n-au tată. Ia privit ce ghineșă, de ramda pirdirida, da, pica cu basma oabe, de ramda pirdirida. Când e basma loțea nouă, ramda pirdirida, da, să mă facă șoră vouă, ramda pirdirida. Și mi-a pus-o mai pica, ai luat deasă și pica. Eu fac să-mi și copsa când ramda pirdirida, da, baia la mine să uite ramda pirdirida. Trage calciola într-o parte, ramda pirdirida, da, și mă străgăne din parte, ramda pirdirida. Mâie tână pe locul, ai și frumos bată norocul. Hai la joc, flancă și voi, ramda pirdirida, da, nu stați și priviți la noi, ramda pirdirida. Când stau fetele deoparte, ramda pirdirida, da, și îți stare supărate, ramda pirdirida. Sară, foarte afară, hai cât la voastră sară, că fata de nu-i jutată, ai nu se lasă sărutată, mai batiți voi. Și acum să vă prezint un obicei din sat de la noi, numit vinderea copilului pe fereastră. Spre exemplu, dacă o femeie nu are noroc la fete, caută o altă femeie din sat care a avut multe fete și le-a crescut pe toate mari. Acea femeie vine la fereastra celelalte și întreabă dacă are vreo fată de vânzare. Ea îi răspunde că are, dar nu are noroc să trăiască. Femeia îi spune să-i o vândă ei pentru că ea, cu ajutorul lui Dumnezeu, are mare noroc. Îi dă un pui sau câțiva lei pe fereastră, ia copila, înconjoară casa cu ea, apoi intrând în casă spune: nu mi-ți fi mică, străină, dar am cu mine o copilă mică și nu pot să merg cu ea mai departe. Intră în casă, pune copila pe pat, se așează pe laiță, iar apoi mama copilului întreabă cum se numește fetița. Femeia îi pune un nume, iar copila va rămâne cu acel nume nou. Și așa se spune că moartea, când va veni să ia copilul, va găsi un alt copil în locul său cu un alt nume. Și așa moartea va fi păcălită. Mulțumesc!